Bun, numele meu este Marian și acesta este al doilea episod din Minecraft. Nu-i primul, mă, că am mai postat unul. Al doilea, mapa aia, bubui Grippery pe acolo, că am dat cu difficulty full și din vina mea a explodat. Da. Și am început pe asta nouă. Da. Este mapa mea acum, cealaltă era mapa lui. Dar acum trecem la al doilea episod. E foarte bine că ne-am apucat de al doilea episod. Deci să mă că e bine. Fă și crafting table. Dacă vă întrebați pe ce versiune suntem pe 0.14. Da. B cât? B7? N-are B, nu știu. B7. Ba nu. A trecut de B7. Vino să iei de aici. Hai răbdare. Trebuie să omor vaca asta. Ne luăm asta. Hei! Oh, ajutor, mă, La treabă. Ajutor, Marlica. Vin să te ajut acum la cobețele. Unde ești? Mă alerg o groază de câini. Da? Ia uite-i. Ajutor. Mamă! Ieșit! Nu mă lucrurile. Ajutor! Ajutor! Am început cam prost. Ai omorât? Nu! Am omorât decât câțiva. Merge gel să te salveze. Am omorât 2. Nu veni! Să spuneți ce creați. Nu veni! Spuneți voi prin comentarii ce să mai facem. Sper să dați un like, uite, ne luptăm cu câinii pentru like-uri. Da. Lupi, ce-or fi ăștia. Lăsați pe vărul meu în pace. Au. Lăsați-l. Bă, să-mi dai carne. Bă, pe unde ieșim? Unde am intrat? Hai, dăm carnea și pielea. Cam ăștia treaba. Thank you very much. Și lemnul. Aveam 24 de bucăți. Bă, păi nu ți-am luat lemnul. Hai, deci să trecem la minat. Ah, l-am găsit. Iar am căzut. Nu vrei să minezi? Ce crezi că fac? Dacă să fie asta o serie lungă. În 0.16 am auzit că o să pună... Putem să facem wader, o să batem dragonul. Ai găsit fier deja, mă? Da. E al meu. E la amândoi. Nu mai știi că așa am făcut și cu youtuberul. Ce youtuberul? Da. Am împărțit. Da. Nu mai știu cât am găsit atunci. O să facem episoade și cu el. Când o să vin la țările. O să-l punem pe canalul meu. Da, mă, da, pe canalul tău, să liniștit-o. Nu vorbește urât. Că te ajut. Ești de aici. Hai, eu pe parte, tu pe parte. Credeam că am găsit apă. Iar am găsit fier. Vreau și eu. Tu ai. E un lucru oricum îl împărțim. Să găsim mult. Câte bucăți ai? Nu știu. Există și un inventar. Ajutor. 11.
Am căzut undeva. Ce făcut, mă? Am căzut undeva. Vezi și eu. Nu-i frumos. Nu e frumos. Cum ai ieșit, mă? Acolo o să stai. Bă, Mă! vreau și eu Ce să vrei? să vin. Păi vină. Ești de aici. Cum ar fi să găsim diamante în primul episod? Oh, mamă. Păi deja îl făcusem pe primul. Mamă, ce fel să vedea la mine. Bă, primul episod aici. Primul episod aici. Nu ne facem și noi o casă. Acum în primul episod. Nu e primul episod. Al doilea episod. În al treilea, al patrulea facem casă. Tot pe mapa asta? Da. Să mergem afară să încheiem. Hai, mergem afară. Da. Câtă piatră ai? Eu am 64. dec și 5 bucăți. 64 și o bucată. La mine. Facem cu toată. Hai să fac eu cuptor, ca mai mult. Da. Eu am de-abia 64 și încă o bucată. Am mai mult, am mai mult. Acum am mai mult. Hai să punem fierul care l-am găsit. Deci zic să punem mai întâi mâncare. Mă, lasă. Mă, Mâncarea mai întâi. dă tu ce ai luat. Păi, lasă, fă mâncarea, că după aceea... Scuze, mă. Că-ți dau și-o două peste ochi, zboară în buci. Mă. Ce faci cu aia? Habar n-am. Tu ai habar? Nu. Asta e mina. Mă. Bine, gata. Ia uite ce scheme știu eu să fac cu la cop. Faci o sabie și pun acolo. Unde să pun? Acolo. Nu vreau. Mă. Mă duc să ucid o oaie. Ne e cam foame. O bucată de carne a mea, o bucată a ta. O oaie, mă. Stai puțin să vin. Aleluia. Fug de tine, fug de tine. Cioare. Stai, hai. Hai, da. Ce vrei, mă? Și atât a fost pe ziua de azi. Eu am fost Gigel. Și atât a fost pe ziua de azi. La revedere!